Continuăm prezentările noastre. Metode moderne de eliminare a infecțiilor asociate asistenței medicale, orientare practică. Dr. Maria Iorceva, PR Key Account Manager, Simpozion BioTrend Plus. Bună ziua tuturor! Și mai întâi aș vrea să mulțumesc conducerii spitalului pentru această invitație. Acum avem posibilitatea să prezentăm niște produse foarte bune și produse moderne de ultimă generație, care se implementează cu mare succes în cadrul medical, deci în domeniul medical. Eu sunt reprezentantul firmei BioTrend Plus, este de fapt reprezentanță comercială a companiei Biocom, care este situată în Bulgaria. Noi avem experiență foarte mare și lungă, de peste 30 de ani, cu diferite dispozitive medicale de lungul anilor. Comercializăm cu mare succes și politica firmei este orientată spre deci, soluțiile inovatoare, spre inovații, invenții, deci produse de ultimă generație, care sunt foarte bune și dovedite. Așa. Înainte să încep cu prezentarea în sine, aș vrea să spun câteva cuvinte despre compania noastră. Asta este echipa noastră, Biocom Trendafilul, este situată într-un oraș din Bulgaria, în provincie, Slivec se numește. Noi operăm prin reprezentanțe comerciale în 8 țări de pe teritoriul peninsulei balcanice. Avem și în România, în București, biroul plus depozit. Asta este logo-ul firmei. Deci, vorbim despre infecțiile intraspitalicești, mai întâi trebuie să stabilim, să identificăm cauzele apariției acestor infecții și posibilele variante de rezolvare sau eliminare a acestor cauze și reducerea riscului pentru apariția acestor infecții intraspitalicești. Noi suntem distribuitor exclusiv a firmei situate în Belgia, se numește One Life, și oferim soluții moderne pentru prevenirea infecțiilor intraspitalicești, deci pentru decontaminare a suprafețelor și detectare și rezolvarea problemelor cu aceste infecții prin niște produse foarte moderne, produse enzimatice. Așa. Produse enzimatice pentru detectare enzimatică și curățare enzimatică a suprafețelor. Deci, prima gamă cu produse moderne pe care noi le comercializăm sunt aceste soluții enzimatice. Deci primul tip este pentru detectare. Ca să facem această prevenire, trebuie să identificăm, să detectăm cauzele care pot provoca aceste infecții intraspitalicești. Deci, cauza posibilă pentru infecție sunt biofilmele. Știți că biofilmele sunt foarte rezistente la curățare și dezinfectare. Prima soluție enzimatică se numește Detective 2. Ce facem cu această soluție enzimatică? Noi constatăm prezența biofilmelor de pe suprafața instrumentelor chirurgicale. Deci, această soluție enzimatică se folosește pentru detectarea biofilmelor de pe instrumentar. Deci, alegem câteva instrumente chirurgicale înainte de sterilizare sau după sterilizare. Prin imersie introducem în coș, așteptăm 5 minute, scoatem, spălăm cu apa de la rubinet și clătim cu apă de la rubinet și facem o analiză vizuală. Deci, dacă apare această culoare albastră, înseamnă că avem biofilm pe suprafața instrumentului
și trebuie să luăm niște măsuri corective. Cu ce continuăm? Continuăm cu altă cu altă soluție enzimatică cu care se face de fapt descompunerea biofilmului și se face spalare și dezinfectare și sterilizare. Acum este un filmuleț foarte scurt, foarte scurt. Vedeți, introducem instrumente chirurgicale în acest recipient, lăsăm soluția respectivă, așteptăm 5 minute. Apoi flătim cu apă de la robinet, facem așa, scoatem, se face plătire aici. Această soluție enzimatică se folosește pentru detectarea biofilmelor de pe suprafața instrumentelor chirurgicale. Ca să detectăm prezența biofilmelor în lumenul endoscoapilor, folosim o cameră mini, baby camera se numește, cu diferite diametre, avem două tipuri de camere. Ce facem și cum facem cu această cameră mini? Introducem în lumen și camera face o înregistrare, un filmuleț și ne arată ce avem în lumen. Dacă avem biofilme, dacă avem niște depuneri organice, dacă avem zgârieturi sau deteriorări. Și datorită rezultatului obținut, ne dăm seama ce și cum trebuie să continuăm, cu ce procedură. Dacă e nevoie, facem curățare enzimatică, deci sunt enzime care se pot vedeți ce face această cameră, endoscop, dar dacă e nevoie să luăm niște măsuri corective, sunt alte soluții enzimatice cu care se face curățare enzimatică profundă, deci se curăță instrumentele și inclusiv și endoscoape în profunzime, cu diferite concentrații și cu diferite cantitate. Vedeți cum se introduce camera în lumen și începe înregistrarea. Deci aceasta rămâne ca o dovadă a stării lumenului, în ce stare este lumen. Deci dacă apare culoare maro, vedeți acum această culoare maro, înseamnă că avem un biofilm. Ca să eliminăm acest biofilm, trebuie să pregătim o diluție enzimatică cu un alt preparat enzimatic și să facem curățare profundă a endoscopului. Endoscopul se poate introduce într-un recipient prin imersie în această diluție enzimatică și rămâne acolo aproape o oră și este gata de folosire, după ce spălăm și dezinfectăm și usucem. Asta a fost ce ne oferă, vedeți aici biofilm, dacă este, dacă nu, continuăm mai departe cu folosirea endoscopului. Cum se face descompunerea acestor biofilme? Acestea sunt soluțiile enzimatice cu care de fapt se face curățare enzimatică. Deci enzimele pe care le comercializăm noi sunt cu 7 enzime, avem și cu 9 enzime. Asta este ultimul produs care a fost lansat pe piață. Sunt soluții enzimatice biodegradabile, nu sunt ofensive pentru tegumente, nu pot afecta suprafața instrumentelor și aparaturii pentru că sunt pe bază vegetală, conțin doar enzime. Nu sunt 2 în 1, nu conțin, sunt doar detergenți cu enzime, nu conțin dezinfectant, nici biocide. Să știți că sunt biodegradabile, că sunt de fapt dispozitive medicale de clasă 1. Asta este, se numește acest produs EnziCure pentru curățare profundă. Vedeți aici,
Se poate folosi și la instrumente pentru curățare enzimatică profundă și la instrumente chirurgicale și la endoscoape. Deci toate tipurile de scoape se pot folosi cu această enzimă. Se face curățare enzimatică a aparaturii chirurgicale, aparaturii medicale și a instrumentelor chirurgicale. Puteți să atingeți și cu o mână diluție pregătită, nu este ofensivă pentru tegumente. Avem aici Enzimet Prevent Max, se numește altă soluție, care este pentru folosire zilnică. Deci Enzicure Max este pentru folosire săptămânală. Se face o curățare profundă o dată pe săptămână, un fel de tratament de șoc. Această soluție Enzimet Prevent Max se face după utilizare a endoscopului sau după utilizare instrumentelor chirurgicale, deci zilnic, ca un fel de prevenire. După ce am făcut curățarea profundă enzimatică, facem curățare preventivă enzimatică cu această soluție. Sunt concentrate, se pregătește o diluție, avem noi aici un tabel cu diferite dozaje. Toate aceste instrucțiuni de utilizare merg în pachet cu produsele. Avem în limba engleză, în limba română, avem aici alte tipuri de soluții enzimatice, Enzimet standard, EnziSurf intens avem pentru suprafețe verticale și orizontale deschise, se pregătește o diluție și se face curățare enzimatică. Avem și pentru sifoane, asta este pentru suprafețe mari, deci suprafețe cu... Vedeți acum. Se poate folosi peste tot această soluție enzimatică cu diferită concentrație. Pentru bloc operator și zone sterile, concentrație mai mare. Pentru area publică, concentrație mai mică. Avem și soluții enzimatice pentru sifoane. Sifoane din chiuvetă, pavimente, orice tip de sifoane. Sunt două soluții enzimatice. Una este anticalcar, Scale, și Drain pentru biofilme. 6 cumpări sunt suficiente pe sifon, deci cam 40 de mililitri din soluție enzimatică. Ce fac aceste soluții enzimatice? Elimină și curăță și dezinfectează. Ultima soluție este dezinfectantul dumneavoastră, de fapt. Se face enzimele care sunt incluse, intră în această soluție enzimatică, fac de fapt descompunere, degradarea biofilmelor și apoi suprafața respectivă devine mai ușor de curățat și dezinfectat, pentru că biofilmele sunt de fapt straturi de murdărie cu contaminare microbiană care sunt foarte rezistente la curățare mecanică și dezinfectare. E foarte important să implementăm sau ar fi bine să fie implementate aceste produse enzimatice în spital, pentru că sunt produse care funcționează prin reacții enzimatice și sunt foarte bune pentru igiena spitalului, deci igiena spitalului să fie la un nivel înalt. Aceasta este un tabel, deci procedură de aplicare a soluțiilor enzimatice pentru sifoane. Noi recomandăm prima săptămână să fie tratament de șoc și apoi tratament curativ, așa, de întreținere. Vă alegeți 2 zile sau 3, depinde cât de murdare sunt sifoanele. Vedeți acum pornesc acest video ca să puteți să vă faceți o imagine mai clară cum funcționează și ce fac aceste soluții enzimatice pentru sifoane. Deci, prima soluție durează 5 minute, 15, apoi a doua și 15 minute și dezinfectantul dumneavoastră. Soluția enzimatică este sub formă de spumă și acoperă foarte bine sifonul.
Sunt bune aceste soluții enzimatice pentru eliminarea bacteriilor, cum ar fi legionella și serația. Sunt foarte bune. Noi avem referințe foarte bune cu aceste soluții enzimatice. Ca să vedeți sau să vă convingeți în eficiența acestor soluții, efectul acestor soluții enzimatice, puteți să să vedeți diferența prin probe microbiologice înainte și după. Înainte de folosire, prelevați probe pentru analize microbiologice, obțineți niște rezultate și după aplicarea acestor soluții repetați deci probele și vedeți rezultatul. Sunt produse moderne. Noi avem toate certificatele necesare, inclusiv și documentele și certificatele pe care le-am obținut de la autoritățile aici în România. Astea sunt așa, să facem un rezumat. Deci 3 pași. Primul este detectarea biofilmelor. Trebuie să detectăm biofilmele ori prin soluție enzimatică pentru instrumentare, ori prin cameră, baby camera, pentru endoscoape. Și avem și un alt dispozitiv, un biodetector cu raze UV pentru suprafețe mai mari cu care detectăm biofilme. Acum urmează și slide-ul cu acest produs, cu acest dispozitiv. Astea sunt produsele enzimatice, se pot aplica peste tot. Despre asta vorbeam. Biodetector se numește acest biodetector, seamănă cu o lanternă, bineînțeles cu raze UV sau lampă, cum doriți să puteți să-l numiți. Biodetex este firmă producătoare Biodetex din Marea Britanie. Noi suntem reprezentantul exclusiv. E foarte bun acest biodetector pentru că acoperă o suprafață mai mare, așa, un spațiu mai mare și ne arată biofilme. Dacă apare culoarea verde fluorescentă, înseamnă că avem un biofilm. Dacă apare culoarea albastră, înseamnă că avem praf. Deci, microorganismele, acest biodetector, prin razele UV, prinde aceste microorganisme, poate detecta, identifica chiar și patogeni. Deci, culoarea se schimbă, fiecare microorganism sau bacterie așa are culoarea sa. Culoarea se schimbă și devine portocaliu sau maro. Fără consumabile funcționează acest dispozitiv. Durata de viață acestui dispozitiv biodetector este 27 de ani, deci dacă se folosește în cel puțin o oră pe zi. Așa sunt calculate aceste ore, că sunt suficiente, cel puțin o oră pe zi, ajung pentru 27 de ani. Avem toate documentele, bineînțeles, toate fișe tehnică. Vedeți cum se colorează. Se poate. Se folosește pentru zone critice unde presupunem că avem biofilm. Sau peste tot. Acest biodetector se identifică biofilmul, care de fapt rămâne vizibil, ochiul liber. Pentru mai multe detalii și informații suplimentare, vă rog să vizitați site-ul nostru care este în foyer și acolo o să vedem și, avem și oferte de preț, avem pliante, avem informații suplimentare. Acest biodetector face și poze. După ce constatăm că există biofilm pe o anumită suprafață, putem să facem și o poză, să folosim ca o dovadă că există biofilm. Deci toate aceste produse pe care le comercializăm noi sunt destinate controlului igienei în domeniul medical și nu numai. Și asta este ultimul produs despre care aș vrea să povestesc ceva. Luminometru este luminometru, de fapt, se numește Ensure Touch cu touchscreen. Metoda de analiză este ATP.
Ultima generație este produs al firmei Hygiena din Statele Unite. Noi suntem, bineînțeles, reprezentantul exclusiv. Ce face el separat? Testează igiena suprafețelor prin metoda ATP, metoda de analiză ATP. Pentru suprafețe avem diferite teste pentru apă. Ne spune contaminare generală, dacă suprafața e curată sau murdară. Numără ATP-urile, deci apare o cifră pe ecranul aparatului și ne spune dacă rezultatul se încadrează în limitele admisibile pentru diferitele zone, diferitele secții din cadrul unui spital. Putem să facem teste de sanitație rapide cu acest luminometru, obținem rezultate în 10 secunde, deci în 10 secunde aflăm dacă suprafața e murdară sau curată. Are un software foarte modern, putem să facem diferite rapoarte, diferite planuri, să transferăm bazele de date, să facem așa grafici statistici, diferite rapoarte cu rezultate conforme, neconforme, ce dorim noi, putem să scoatem din bază de date. Transferul datelor, rezultatul se face prin conectare la Wi-Fi, avem acolo o uniță galbenă care se face această sincronizare. Deci verificăm, controlăm igiena cu acest luminometru. Asta este ultima generație de luminometru. Avem și o primă, a doua generație, dar asta este cea mai bună. Vedeți cum se fac aceste. Deci culorile în roșu sunt rezultatele colorate în roșu, sunt rezultatele neconforme, celelalte în verde, bineînțeles, sunt conforme. Limitele presetate se pot schimba, modifica în funcție de cerințele legislative sau cerințele interne. Deci nu sunt niște limite așa presetate stricte, sunt limite recomandate din partea producătorului. În 10 secunde obținem rezultat. Aparatul ne arată rezultatul în unități relative de lumină. Testele pentru suprafețe se numesc UltraSnap, pentru apă AquaSnap. Este aceeași principiu de lucru. Analiza ATP. Analiza alternativă modernă pentru autocontrol. Acest aparat, la momentul de față, nu înlocuiește controlul oficial, dar pentru autocontrol este foarte bun și fiabil. Și asta a fost prezentarea noastră cu produsele de și abordare în practică. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi din partea noastră un buchet de flori și